Salut! Toate unitățile MediaNav de pe mașinile Dacia vin cu un așa numit meniu ascuns de setări care se cheamă Micom Manager și astăzi vreau să fac un tutorial complet pentru versiunea de MediaNav Evolution 3 care se găsește pe Dacia Spring și cu versiunea de soft 1.0.15.5 pe care ați văzut-o instalată într-un clip recent. Deci ce este cu acest Micom Manager? Este un meniu ascuns din fabrică care se poate accesa mult mai ușor și ne permite să modificăm foarte multe setări ale unității direct de pe ecranul MediaNav-ului, fără să mai fie nevoie să instalăm DDT for All, adică nu mai avem nevoie de OBD, nici de aplicația DDT for All, nici de laptop. Tot ce avem nevoie este un stick și un cod de acces. Deci cam toate setările care le vedeți aici în ecranul de configurări pentru MediaNav în DDT for All le vom avea accesibile, vă spuneam, direct pe ecranul MediaNav-ului. Și pentru asta, vă spuneam, avem nevoie doar de un stick USB. Prima oară trebuie să formatăm acest stick în format FAT32. Deci mergem pe stick-ul nostru, îi dăm un format. Capacitatea nu prea contează, nu vom crea pe el decât un fișier gol. Dar este foarte important sistemul de fișiere să fie FAT32. Dar la fel, numele nu prea contează și hai să alegem quick format ca să nu așteptăm prea mult să formateze. Ok. Și apoi pe acest stick trebuie să creăm un fișier gol exact așa cum vă arăt eu. Pentru că am mai făcut un tutorial la o versiune mai veche pentru 15.2 sau 15.3, dacă nu mai țin minte exact. Și foarte multă lume se încurca la acest pas când trebuie creat fișierul, pentru că dacă nu este creat cum trebuie, nu va funcționa. Și hai să deschidem Notepad-ul și fără să scriem nimic în acest nou Notepad, mergem la File și apoi îl salvăm, alegem stick-ul nostru și aici este pastul cel mai important. Aici la Save as Type să nu fie text document, să fie all files și apoi la file name scriem exact așa, mkm test legat și apoi underscore activate.ini. Deci exact așa să fie numele fișierului și îl salvăm pe stick-ul nostru proaspăt formatat FAT32. Da? Putem să închidem acum Notepad-ul și dacă mergem pe stick, da, așa trebuie să arate fișierul. Nu o să ne apară extensia, dar aici la tip vedem că este configuration file, deci este un fișier gol. Ok, și acum că am pregătit stick-ul, tot ce trebuie să facem este să îl conectăm la unitatea MediaNav și să accesăm acel meniu apăsând pe ecranul MediaNav-ului după un anumit pattern și apoi trebuie să introducem codul de acces. Fiecare versiune de soft are un cod diferit de acces. Eu până acum am făcut update-ul la 1.0.15.5, dar nu aveam acest cod de acces. Am postat clipul meu cu update-ul la 15.5 pe un forum din Franța dedicat unităților MediaNav și acolo este cineva foarte priceput care, a făcut el magia lui și a aflat acel cod și apoi a postat și el. Și o să vedem deci pentru versiunea 1.0.15.5 care este cel cod. Imediat mergem la mașină. Ok, avem stick-ul pregătit. Hai să-l introducem în portul USB. Așteptăm un pic ca să-l citească. Da, o să ne spună că nu s-a găsit niciun fișier. Este normal. Ok, și acum mergem la setări, sistem
versiune sistem, da? Deci pentru 1.0.15.5 prima oară trebuie să apăsăm pe ecran în cele 5 puncte, deci 1, 2, 3, 4, 5, ca să apară meniul. Și apoi codul pentru versiunea 1.0.15.5 este 9302, apăsăm OK, apoi ștergem și introducem 4666 și din nou OK. Așa, acesta este meniul MICOM. Da, aici sunt setările unde vom umbla noi, deci dacă nu vă apare acest buton, dacă vă apare așa cu gri, înseamnă că nu este activ. Ceea ce înseamnă că nu e bun stick-ul, ori nu este formatat corect, ori nu este fișierul acela creat corect. Ok, și hai să intrăm un pic să schimbăm tema. Tema este aici la KOL, da? Deci acum este cea default de Dacia și dacă apăsăm pe ea ne duce pe cea de Renault și dacă mai apăsăm încă o dată avem acea temă nouă Dacia NBI. Da? Deci aceste setări pe care le vedeți aici sunt practic acele din DDT, doar că sunt mult mai prescurtate ca să încapă aici în acest ecran. Aici, spre exemplu, la CMK este Car Manufacturer, unde setăm logo. La mine este deja pe Dacia NBI. Ok, deci după ce am setat, să zicem, tema, dăm pe Hard Reset. Nu apăsăm niciodată pe Make Version pentru că va reseta configurația medianavului complet și nu va mai porni. La fel, trebuie să știi foarte bine fiecare buton ce face, ce înseamnă această prescurtare, pentru că nu vrei să apeși aiurea pe aici să strici ceva. Deci am activat tema și acum apăsăm pe Hard Reset. Deși poate vă să vi se pare că nu s-a apăsat, nu face nimic, trebuie doar să așteptăm câteva secunde, pentru că durează până își dă un reboot. Da? Deci acum s-a restartat și a trebuit să avem acea nouă temă de Dacia. Da, logo-ul aveam deja, nu l-am schimbat. Și da, acum avem deci această nouă temă de Dacia NBI. Cam atât deocamdată, vă mulțumesc pentru atenție, nu uitați de like, share și abonare și ne vedem data viitoare.